Salutare tuturor și bine v-am găsit, dragii mei, la un nou videoclip. Voi încerca să răspund foarte rapid la câteva întrebări referitoare la semănarea legumelor în grădină în timpul toamnei. Ei bine, am mai spus în comentarii, o voi spune și de data aceasta, noi nu semănăm în grădină toamna absolut nimic, din două motive, și anume faptul că noi dăm drumul la găini din toamnă și până în primăvară de vreme, le ținem libere și acest lucru nu ne permite să putem semăna în grădină din toamnă. Ele scormănă, știți prea bine cum fac găinile prin grădină, distrug absolut tot și de aceea nu este tocmai recomandat ca grădinarii să semene în toamnă și să dea drumul la găini. Ar fi o muncă inutilă și noi personal nu ne permitem acest lucru. Găinile sunt foarte importante în lupta contra dăunătorilor din grădina ecologică. Dacă vrem să mergem pe această linie și să nu folosim chimicale în terenul nostru ca să combatem dăunătorii, atunci este o alegere pe care fiecare trebuie să-și o ia în propria grădină. Noi am ales să semănăm întotdeauna primăvara după ce închidem găinile în spațiul lor. Și acesta este primul motiv și cel mai important. Al doilea motiv ține de condițiile meteorologice, pentru că noi, din păcate, ne aflăm într-o zonă complicată, o zonă cu probleme întotdeauna și în tot timpul anului sunt probleme, adică vara avem parte de secetă în sud-estul țării și iarna avem parte de temperaturi foarte scăzute, așadar avem iarnă aspră în partea noastră și vară secetoasă. Deci, total nepotrivit pentru cultura de toamnă, pentru semănarea legumelor toamnă. În schimb, semănăm aici, într-un spațiu protejat, în seră. Într-adevăr, semănăm și noi. Deja am plantat, am semănat, am pus salată, două tipuri de salată. Avem fetică aici, salată de câmp, care este foarte rezistentă. Am pus-o în țevi. În cealaltă parte avem un alt tip de salată. Și, bineînțeles, am plantat ceapă micuță, care nu s-a dezvoltat cine știe ce în grădină. Eu am selectat-o, pe cea mare am lăsat-o pentru consum și cea micuță am pus-o în pământ, pentru că în acest fel avem tot timpul anului ceapă verde. Și, bineînțeles, cea care va încolți în timp, în iarnă, în casă, imediat cum va încolți, o luăm și o punem aici în seră, în pământ. Așadar, noi nu plantăm doar toamna, plantăm și iarna, ceapă verde. Se poate semăna, bineînțeles, pentru cei care nu au găini sau care aleg să nu își elibereze găinile în grădină, se pot semăna diverse legume, cum ar fi pătrunjelul, mazărea, țelina, se poate iarăși semăna, dar țelina rezistă până la minus 15 grade, așadar dacă locuiți în zone cu ieri mai blânde, da, puteți să faceți lucrurile astea, dacă nu, eu personal nu v-aș sfătui. Ar mai fi brocoli, praz, spanac. Spanacul rezistă foarte bine la temperaturi de minus 25 de grade, este foarte rezistent, dar dacă totuși vine o perioadă din aceea geroasă, recomandarea mea este iarăși să fie acoperită cu folia grill. Mini-tuneluri și se pot acoperi foarte bine, dacă nu aveți găinile prin grădină ca să strice, bineînțeles. Noi preferăm să eliberăm găinile pentru a avea aliați în lupta contra dăunătorilor, pentru că sunt cea mai bună metodă naturală de a combate dăunătorii este găina. Insectele dăunătoare și larvele acestora.
mai ales în jurul pomilor, sectele se strâng ca să ierneze sub frunze, acolo găina știe să se ducă și să scormonească pământul, pentru că acolo știe că ea găsește toate cele necesare, toate proteinele de care ea are nevoie. Praz, de asemenea, se poate semăna și praz. Noi nu semănăm praz pentru că noi nu avem un spațiu, nu avem o grădină foarte, foarte mare ca să ne permitem să punem toate legumele, așadar noi nu punem praz. Dar cine are spațiu suficient în grădină, bineînțeles că se poate bucura și de praz și de toate legumele posibile. Morcovii se pot semăna, mazărea iarăși se poate semăna toamna, cu condiția ca ea să fie și protejată, la fel, ori cu folia grill sau, dacă nu, cu peturi, dar totuși sunt inestetice toate peturile acelea înșirate prin grădină, așadar este o opțiune, iarăși, a fiecăruia în parte. Se poate semăna și ceapa, arbacicul și usturoiul din toamnă, cu condiția să nu cumva să aveți parte de ierni aspre, cum avem noi aici în sud-estul țării. Bun. Acestea fiind spuse, dragilor, eu mă opresc aici. Vă mulțumesc mult pentru atenție. Vă mai aștept cu drag și la următoarele videoclipuri. Până atunci vă doresc multă sănătate, spor la treabă să aveți. La revedere!